Iar mi se întâmplă SRP, nu pot să cred. Sunt urmărit din stânga, dreapta, față, spate, plec. I-am întrebat pe toți în orașul ăsta întreg. Pe cine să aleg, alerg non-stop, nu înțeleg. Dar cine este el? Dar cine este el? E ascuns după tufiș, nu pot să cred, vai. Îl văd în fața mea și spun bye, bye. Îl văd în fața mea și spun bye, bye. Îl văd în fața mea și spun. Îl văd în fața mea și spun bye, bye. E cam 500 de motive să poți să spun să pleci. Te-am învins odată, dar tu revii, de ce mai încerci? Am o sabie Diamond Iron Gold, am Emerald în chest. 0101, te rog frumos să te oprești. Te-ai deghizat în bobin, nu-ți iese, băi, lil bro. Sunt erou cu frații, am salvat silent-ul din nou. Portocapă, porsico, larg, ai luat el din nou. Îți zic papa, bye bye, arrivederci bro. Salut alarma, nu cred în karma, dacă vrei din nou. Andrei alarma, Cristi cu arma, suntem puși pe show. Adi și Bea, Didi campează, Răzvan la metrou. Apare în față, te văd și îți spun bye bye.